Ce zici? Sigur. Mintea mea ascuțită îmi vine în ajutor. Suntem vegetarieni, tâmpitule. Ridic și mă dau în vânt după ele. Amidon, va, să știi că îngrașă rău. Eu n-aș mânca, sincer, n-aș mânca. Unde, căpșune? Căpșune, nu, îți provoacă urticarie îngrozitoare. Selina, preferata mea, pur și simplu ador. Acum i-am prins exact bine. Mă vor. Ce zici? Sigur. Rostovane! Trebuie să mă extrag din această postură incomodă. Uimitor, nu-i așa? Roșii! Ah, delicioase, delicioase! Ei, ia fi atent, pe cine invit acum? Pe cine invit? Care-i treaba, moșule? Joseu, a fost o foarte bună, foarte, foarte bună. Arată bine. Castraveți, yum! Desfeclă! Și cartofi! Ador cartofi. Iau și eu nițel din asta. Delicios! Dar ai gustat din dovleac? Dovleac? Oh, nu! Nu, păi atunci gustă! Știi? N-arăți bine de-l... Am scăpat de el și acum avem toată grădina și toți morcovii. Numai pentru